În această expoziție veți găsi o panoramă a unei lumi pe care cu siguranță spaniolii nu o prea cunosc. Este vorba de o lume de acum 2500 de ani care a trăit în cealaltă parte a Europei, dar cu care Spania are legături numeroase. Veți găsi o istorie a dacilor din cele mai vechi timpuri până la cucerirea romană și apoi o istorie a Daciei romane și a unor popoare care au trăit pe teritoriul Daciei și în cele din urmă au venit în peninsula iberică, în Hispania și au participat la nașterea popoarelor spanioli, catalan și așa mai departe. Veți vedea cu ochii voștri diversitatea și bogăția culturală a Europei. Europa veche, ca și Europa de astăzi, a fost extrem de colorată, extrem de diversă și este bine să știm aceste lucruri, după cum este bine să înțelegem cât legate sunt popoarele europene unele de altele. Poate din motive personale, cel mai dragă îmi sunt brățările dacice regale de aur, pentru că am participat la recuperarea lor, fiind furate și după mai mulți ani de căutări readuse în țară.